Mi-a plăcut ieri de președintele Iohannis cum nici dânsul n-a prea știut să explice care-i treaba cu întrebările de la referendum. L-ați văzut, nu? Da, suntem de acord cu interzicerea... Suntem de acord cu interzicerea corupției, am vrut să spun. Da, suntem de acord... Deci a doua întrebare, suntem de acord să se interzică ordonanțe de urgență în domeniul justiției și în domeniul politicii penale. Mm-hmm. E, Răzvan Anghelescu a vrut să vadă astăzi dacă oamenii au învățat materia, domne, dacă știu despre ce e vorba, măcar să nu se facă de râs la referendum. Ce să zic, oamenii nu-s departe de Iohăniță, vax populi. Dacă sunteți interesat de referendumul ăsta de pe 26 mai, vreți să vă duceți, ați înțeles ce-i cu el? Nu. De fapt, nu că nu vreau să mă duc, n-am înțeles ce-i cu el. Explicați-mi ce e ca să pot să-mi dau o părere. Pentru ce e referendumul ăsta? Nu ați înțeles exact? Fă-mă pe mine drept. Nu ați înțeles de ce-i cu referendumul ăsta? Da, nu știu ce e. Dar știți că este referendum pe... Am auzit la televizor, e adevărat, dar nu știu pentru ce. Că sunteți de acord cu interzicerea amnistiei și grațierii pentru infracțiuni de corupție. Pe asta ați înțeles-o? Asta e înțeleasă, dar eu știu că le dă drumul și formă vaciară. Câteva zile să duce înapoi. Asta e mai simplă întrebarea, dar cealaltă a doua e cam lungă. Aia e mai complicată un pic. Vreți să vă duceți? Înțeles. Ce votați, da sau nu la referendum? Da, pentru ce întrebări, da. Pentru întrebările care s-au pus acolo, da. Într-adevăr, de acord cu așa ceva. Deci nu, cu așa ceva nu se poate, fără, dacă mai ne ținem cu ăștia de sus care ne guvernează și mergem așa în stilul ăsta, nu. Nu vă place de domnul Dragnea, nu vă place de... Uleu, nici vreau să aud de el. El, Dragnea, da, îmi place, dar să fie acolo, la dincolo, dincolo de ușa aia cu Grateș. Ați înțeles întrebările astea care vor fi la referendum, le-ați înțeles? Care sunt ele? Nu prea le-am înțeles, că nu prea am avut timp să mă uit la tele. Să vă citesc eu una. Prima ar fi aceasta. Sunteți de acord cu interzicerea adoptării de către guvern a ordonanțelor de urgență în domeniul infracțiunilor, pedepselor și organizării judiciare cu extinderea dreptului de a ataca direct ordonanțele la Curtea Constituțională? Ați înțeles ceva? Da, am înțeles. Ce ați înțeles? Da, acord. Ar trebui, nu știu, făcute mai simple, nu probabil. Normal, nu în politica lor, că poate unul e mai prost, unul e mai deștept și prost cu capul. Mă înțelegi dumneavoastră cu minte, așa, dacă se vorbește chiar țărănești un pic? Simplu pentru noi, simplu, oameni. Simplu, normal, mi se pare ceva normal, domnule. Să vă duceți la referendumul ăsta doar dacă înțelegeți întrebările, am înțeles, adică... Dacă le înțeleg, aș da și eu explicații acolo, dar eu nu am înțeles și nu are rost să merg. Deci vă duceți la referendum, în concluzie, vă duceți și acolo? Domnule, mă duc, de ce să nu mă duc. Ce votați? Da, nu, ce votați? Nu, oricum, pentru corupție, nu.